Salut, Sergio. Aud Bun, că Modest. ai vești bune din Moldova. Da, asta e cea mai bună veste din toți anii și cât am luptat. Totuși, fost ai condamnat la 2 ani de pușcărie. Asta e că e admisie. Dar eu că tare nici nu m-a zbătut ca e așa, pentru că eu nu vreau să trăiu mie sfata înainte. Adică au fost condamnată, dar e amnistiată. Da, e condamnat 2 ani de pușcărie, dar e amnistiat, că vrei să Dar sub ea nu a amnistie. venit în instanță și abia prima instanță o condamnat-o, da? Pentru scoaterea Da, copilului din țară. domnul Oleg, el nu a venit, dar eu scris pe NAIST, cum se cheamă, nu pe ambasadă, cum se cheamă, nu pe ambasadă, Da, prin dar nu-i pasul. consulat, eu știu ce mai fi. Da, prin consulatul Moldovei în Italia, te recunoaște cu frat fata. Și acum e n-are chip să este, înțelegi că eu recunoscut că este. Ce poți să taci? Păi bun, Și eu sper că și după aceea spre zilele și pe ce definitiv. consecințe poate să aibă dacă o recunoscut că a furat fata, ce poți să ceri, eu știu, schimbarea domicilului, chestii. Da, dar păi, este în instanță, că pe 7 este și Tamal Lațan, că s-a prinit dosarul penal cu schimbarea domiciliului. Uite, s-a Acum, întins pe până a 7 fost mai. intenționat. Da, pe 7 mai de-a mai dezbaterile la... Și asta e foarte bună probă, că e judecat cu frat fata la Ea nu schimbare. mai judecat, o recunoscut și o asumat. Da, de-a mai și judecată, și e Deci condamnată, pronunțat. da. Ești, da, și condamnată. Și Oho. așteptăm, domnul Oleg, dar că a fost legea să lucra deodată. Alinarea spărintească nu era la fată, înțelegi, nu? De ce atâția ani a trebuit până ca să o ajungi la asta? Pentru că și e vorba în copil, dar dreptul copilului de-a mai lege, îi trebuie în primul rând să facă. Ca și cu schimbarea domiciliu, 6 ani de zile și de la prima instanță, asta e bătaie de joc. Unii schimbare domiciliu trebuie jumătate de an și pronunțat. Dacă Asta e la primul urgență. interes e interesul copilului, fiului bine. Dacă Da, da, examinează da. 6 ani o astfel de chestie, o instanță din Moldova, asta e clară reavoință, incompetență, neglijarea intereselor și a drepturilor copilului. Și așteptăm acum, e că pe 20 mai, îmi pare că 20 și pe 22 mai, aici e cu și judecători care am dat azi că e la curtea de apel și ajung la cerul de ampasta. Ai făcut Înțelegi, nu? plângere penală împotriva judecătorilor de la Curtea Am făcut Supremă, tu ai ignorat plângere. prevederile legale. Da, procurorii nu văd, prima instanță nu au vrut, și asta e 100% tot n-ați vrea, și Curtea de dăm azi apel. de ce spui, și azi de ce spui CEDO. Vom vedea. Da, Pentru dar că la CEDO poate să dureze. cât n-a durat? Eu nu m-am lăsit, că ieri și la, dar eu vreau să arăt la stat că eu am fost corect. Și în orice caz, Curtea Supremă a încălcat articolul 63 din Codul Familiei. Pentru cum poți să este când se încalcă, eu văd că prima instanță a încălcat. Curtea de apel o anulat ăsta, ei o dat la prima instanță. Și asta e socot că e ilegal, ei și fost, au avut interes judecători. Și pentru că tot aceiași judecători pe două surori, tot aceiași judecători când a dat la revizuire, au învârtit, au venit monitorul, adică s-a făcut un dosar doar ferești. Când a fost la domnul Clima de la magistratură, el s-a uitat, dar tu câte de-astea ai avut? Eu una am avut, ei tot au învârtit monitorul și schic tot la completul și al de judecători. Și cum tot așa judecători a să îndeie dreptate? Asta e, înțelegi? Da, ai povestit tu acum să vedem dacă o să ia în considerație instanța aspectul ăsta. Eu cred că să iei tot. Tot așa e, pentru că acum, la schimbarea domiciliului, 99, eu îi dau un proces, dar nu e nas asta, că eu scâșlig. Pentru că este, în primul rând, dovadă de la avocat poporului. Acolo el consideră că e alinare părintească. Și Dacă vedem ea și ce cum. interes a avut să-și asume scoaterea ilegală a copilului? Ca să fie amnistiată? Ce, ea nu știe ce Da, da, consecințe da. are? Că asta înseamnă că nu-i mamă bună dacă fură un copil, nu? Și dacă are Da, condamnare penală... dumneavoastră vedeți că e gata la tot, nu mă sunșa în pușcărie. Nu mă sunșa în pușcărie. Eu nu știu, e mai trage, nu știu și șansă trage, pentru că în Moldova e demnare șansă să câștige, 100%, pentru că eu n-aș lăsa așa.
Și Moldova cază că e tot... care dosar? Într-acel penal zici că nici nu o să mai conteste dacă și-a asumat ea vina. Nu, e nu și trage din Europa, nu știu, Europa deodată, dacă se consideră asta atâta Republica Moldova, Moldova îți dă și să-și ceară copilul înapoi. Și Italia n-are drept să nu dă copilul. Pentru copilul e cetățean al Republicii Moldova și el îți participă și tot la furt copilului. Italia deodată trebuie să întoarcă. Că acum advocat, cum mi-a spus, așteptăm asta și așteptăm, există și astea două, schimbarea domiciliului și cu asta și e urgentare, că copilul și vă la urgent adus înapoi în țară. Și tu... și bă, hotărârea judecată și bă valabil și Italia. Tu vrei să crești copila în Moldova sau în România? Că ai deja cetățenie românească. Unii mai gine copilul acolo și să-l cresc. Dacă ați trebuia să și în Norvegia să duc, pentru că dezvoltarea copilului cu mult mai bună aici. Am ești la Oslo, da? Da. Și domnul Oleg, eu niciodată în viață n-am de gând să-i împiedic, măcar e cât e făcut, eu niciodată n-am să-i împiedic la fața asta. E vrei, zi, dacă vrea să vrei, fata și cu mine. Comunice cu mama. Nu că-s comunice, să-i dau voie și în vacanță dacă vrei să-l iei. Pentru că copilul are drept la ambii părinți. Și eu în tot vremea am fost pentru asta. De când? De grabă câți? 5 ani de când n-ai văzut-o? 6 de ani de 6 ani, eu nu știu, pe mine nu știu, mă întreabă azi fata și limbi știe, dar de unde poți știu eu fata dacă fata... De grabă sau deja au împlinit 10 ani, nu? Sau cât? Are, de grabă 11 împlinește. Eu nu i-am auzit de 10 ani glasul, eu nu știu, fata știe limba moldovenească, nu știe limba română. Că eu nini am rămas memorat în cap cum plângea fata. Și aici este tot și martoriile și astea, eu niciodată nu m-am gândit că primarul spui, primarul atunci când am fost la Impact, la televiziune, a spus cu tătă una, dar aici sunt dovezi că iese în este unic. Eu am publicat hotărârea asta, că ei publică tot. Și, da, el ăsta a spus că e s-a dus fără de voie mie, că s-a dus fără de asta, dar așa atunci a spus la televiziune. El a vrut să ne împace, dar eu n-am vrut. Eu n-am vrut să-i dau copilul, că eu nu știu, că acolo cu coașe. Și am s-a schimbat, că în procuratură l-a luat de fund și a fost tăista, cu totul altul, alte declarații. Au dat normale declarații. Păi da, că răspunderea era penală. Da, așa e lumea la noi, dar s-a fost el s-a făcut deodată, că eu sunt 100% că e ceva și bani ulat. Pentru că atunci doar ferești și mă izolau de fată și nici nu-mi dau voie și femeii să-i doctorească în sat. Și așa că, e Dumnezeu cu dânsă. Eu sunt eu fata și le fac o cruce mare Dumnezeu cu dânsă. Sper, arăstă, e primul cușligă eu din tot cazul. Fapt este și ele care telefonul i-a stricat asta, dar și nu e atât de important ca asta. Că totuși a strigat eu mult și înainte, că mult, eu cred că mult m-au ajutat și protestele mele, Oleg. Foarte mult m-au ajutat, pentru că dosarul ăsta două ori ăsta l-a anulat, l-a anulat Hânceștiu. Atacam la ăsta și a doilea oară de-am l-a luat și l-a trimis la Florești, pentru că n-am încredere în ăsta, Procuratorul General. Și Procuratorul General, pentru că și la Procuratorul General mă știe că eu am protestat. Ei nu știe unde să mă fugărească de acolo, că nu știe ce să facă. Și ia că mi-a ajutat mult. Totuși am ajuns aici. Lasă ta și avem 15 zile. De ieri au fost 15 zile. Până 15 zile vedem ce simă. Și acum să începe tot cel mai frumos pentru dânsa. Recunoșterea asta eu am rămas, da, eu uitat sub admisie, dar eu am rămas parte vătămată. Acum așer și morală și asta, și psiho, asta, cât a suferit eu. Eu aș trebui să mă duc și eu și de la spital, mă, adică eu așa și reanimare. Și o vedea, ei au părut o joacă, ei au părut o joacă, clopșirică moșneagul, de-a mamă s-a recunoscut o vecină de la mine, că era că o luat-o aici, o ghiujul care tăiește, a ajutat-o mult cu bani atunci când a luat fata. Și că ei de unde au băgat bani atunci. Deci, ghiujul de italian. Da! Dumnezeu, cu banii loșcoi, să nu ești eu fata și fac ce vrei. Eu bani nu bag, eu fata legal și tot. Ei, băgat tot în avocați, cât ești bat până ai ajuns la unul bun. În advocat i-am dat, da, am e ca cât mai am să dau și așa am 1600 de euro, dar e tot legal, banii ăștia el îi pune și iese întoarcă. Banii ăștia din trânsă, să știi, e ca banii ăștia de pe care au mers la penal, ei trebuie să ne întoarcă, pentru că eu o recunosc. Chipil de judecată, da. Da, da.
Și în ce șortă, dar ei care nu întreb, dar Oleg, de ce nu e idee e pentru fată? De ce nu e idee e pentru fată? Eu mai zic, tot, eu deschid de cont la fată și îi pun în cont la fată și tot. Nici nu trebuie o cafeică din banii aceia, credeți-mă. Pentru că eu n-am ajuns aici ori pentru bani, pentru asta, că sunt mulți handicapați, că mi-a spus chiar unul, că tu te lupți pentru bani, băi omule, eu am băgat socoate, eu 200.000 aproape de euro am băgat. Câți ani eu îi dam pensie alimentară la fată? Îi dam până în bătrânie fata pensie alimentară, ori nu? Cu 200.000 de euro. Nu mai este așa de mare suma, acum îți cheltuiesc mare. Nu tot, domnule, cât e asta, pensia minimă? Cât e? Se iei din salariu minim, cât e? 3-4 mii de lei pe lună. O vedea cum e și să facă. O vedea că e pe recunoașterea asta, schimbă domiciliu și eu am dat-o la pensie alimentară pe fată și măcar cu țunutul e să-mi plătească pensie alimentară de atunci. Da, pentru că așa spune legea, de când depui aici de atunci și acum dacă se întoarce și aici, se întoarce pensie alimentară, e să ne plătească. Să vedem. Același judecător, aceeași instanță, nu de la Soroca, da. Aceeași instanță, dar alt judecător acum, judecător. Și pentru că am avut probleme și la Soroca, că o chicat o doamnă și aceea ce pot să fac, e ca ta numai decât să-mi fac pensie alimentară, în primul rând. Copilul încă nu este, e pensie alimentară, vrei, înțelegi? Și am făcut, atunci ne-a încercat, advocatul doar ferește, a făcut și totul s-a încercat un judecător adecvat care s-a uitat și o schimbat-o. O schimbat-o, pe urmă, el a cerut să caseze două astea, schimbarea domiciliului, pensie alimentară și la un loc. Nu poți și separat ele, pentru că când stabilești copilul, atunci e pensie alimentară și ori nu. Instanța au stabilit odată. Au stabilit odată, dacă au furat fata, și pot să fac eu. S-au schimbat circumstanțele, da. Bine, și Sergiu, să zic, mulțumesc pentru mărturie, pentru apel, pentru încredere și ținem legătură. Aș vrea, domnul Oleg, aș vrea numai decât să aud, poate că prin dumneavoastră, mulți vă urmăresc, și e să aud să dai copilul să nu se joace. Să nu joace, că e pe nasă să faci și mai rău. Să-mi dai copilul să grăiesc măcar pe internet, primul secolul 21. Să nu se joace așa, de că acum am înțeles, nici pe TikTok nu șede. Dar asta nu e că e odată admis, nu creadă. E că vine din urmă 320. E tot penal, pentru este o hotărâre de judecat, unde sunt așa domenii, să-mi dai copilul. El nu gândește ca scăpe. A, nu respectă graficul de întrevederi, da? Da, da, și așa e o hotărâre de judecată irevocabilă. Unii e trebuie să nu se gândească cu scăpat cu aici, că e odată, la așa la admisie de amnați meargă. Să da, știi, că e recidivă sau ceva, circunstanță agravantă că ai fost condamnat și pe alt articol. Pentru că el gândește, dacă eu dată și eu, o scăpat, nu o scăpat el, nu, de ei jocul s-a început. Ei nu cred că eu aș dau înapoi, nici într-o caz, că aici ai pus sănătatea copilului meu. Copilul care l-am crescut eu la 5 luni, numai eu știu cum am închinuit și l-am crescut copilul și ala. Și acum eu nici glas nu-i aud. Da. Și eu cred că pentru dumneavoastră să ajung la urechile ei, nu se joace. Să întoarcă copilul, să caute de treaba ei. Nu trebuie din dânsa cât e negru sub tunii, nu intre copilul. Pentru că eu am sănătate, slavă Domnului, și mă rog la Dumnezeu să-mi dai sănătate, să pot lucra, să pot întreține copilul oșeală. Dar restul, cazia că azi sunt liber, la noi e zi liberă, că tare dai cu plată. Da, sărbătoarea muncii, dar e zi liberă. Da. Uitați și frumusața aici la mine. Aici e castelul la Oslo, e foarte frumos. Și advocatul ei v-a spus că acum la schimbarea domiciliului lui mama, i-a spus că dumneavoastră cu mama l-a amenințat. Dar cu ce l-a amenințat? El vine... Nu a fost în instanță, dar cum putem să-l amenințăm? Da, da, păi nu, el cred că l-a amenințat. De ce nu scris plângere penală dacă l-am amenințat? Dumneavoastră l-a amenințat că el vine nepregătit. L-a criticat, asta e altceva. Apoi el cred că s-a cotit asta că e amenințare. Pentru că el nu m-a odată făcut așa și nu m-a odată o amânat. El tot amâna, o gândit că e cel mai șmecher advocat din... Dar acum, eu cum înțeles, judecătorii nici nu s-au uitat la dânsul de-am. Pentru că prie el din calea afară. Hai să vedem. Bine, mersi mult de m-ai ascultat și... Dacă ăsta poți trimis și poți publice cotărârea și cu... Eu ți-am trimis, adică publicul da, te rog la aici, la aici. Se văd, e trebuie să fie depersonalizată, dacă nu se dă depersonalizată. E pus acolo puncte, acolo e scos ăsta. Dacă e steluță, da. Public, bine.
Hai, te rog frumos. Salut. Hai, de bun.